Bună seara și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Puterile Secrete. Astăzi seara avem invitați pe doamna Elena Truță, medic și bioenergoterapeut. Bună seara, bine v-am regăsit și... Și domnul... Este necesar și firesc și normal să spunem telespectatorilor la mulți, la ani. Mulți ani. Un an nou cu multe bucurii împliniri. Așa că la mulți ani, la mulți bani, la multă sănătate, noroc și tot ce vă doriți. Da, și ție la fel. Domnul Roberto Grosa. Practician de vindecare reconectivă și reconectare. Bună seara, bine v-am regăsit și un călduros la mulți ani. Toate cele bune, sigur că da. Începem cu tine, Elena. Ce ai mai făcut în ultima perioadă? Spune-ne. E cam greu să vă spun ce am făcut în ultima perioadă. Foarte multe probleme. Parcă a fost așa, o avalanșă de probleme. Ce să fac? Ce face un om obișnuit? Ai avut un sfârșit de an foarte încărcat. Da. Te-ai mutat cu cabinetul? Da, am mutat și cabinetul. Ți-ai cumpărat aparate noi? Da. Așa, am înțeles că e un aparat revoluționar. Da, ne vorbești? Este, într-adevăr, un aparat puțin despre el. Este un aparat care lucrează pe frecvențe. Știți, noi câmpurile noastre energetice și numai câmpul nostru energetic, noi suntem formați din electricitate, magnetism și sentiment. Deci vorbim de un câmp electromagnetic care regăsim nu numai în câmpul energetic, ci și la nivelul celulelor noastre. Deci ceea ce numim noi energie, cam așa s-ar traduce. Închipuiți-vă că fiecare organ, da, are o anumită frecvență optimă de funcționare. În momentul în care aceste frecvențe sunt dezechilibrate, fie ajung pe o frecvență foarte joasă, da, atunci se instalează starea de dezechilibru și starea de boală. Ce face acest aparat? Vine tocmai să reglementeze, să aducă, să optimizeze, da, la frecvența normală, în care totul, la starea de normalitate, deci de sănătate. Are 174 de programe, vă dați seama, pentru 174 de afecțiuni. Și aici ne încadrăm în afecțiuni ale sistemului endocrin. Deci fiecare glandă endocrină a noastră, așa, da? Deci fiecare glandă endocrină a noastră, deci vorbim de sistemul endocrin, de bolile aferente, da? Sistemului endocrin, afecțiuni neurologice, așa să vorbim un pic particular. Spre exemplu, o persoană care are o neuropatie datorată, din păcate, unui diabet, deci este o complicație a diabetului, acest program, da, chiar așa se și numește programul, polineuropatie. Deci o persoană care merge foarte greu din cauza acestei afecțiuni, foarte repede pune pe picioare. Vă dați seama că lucrează pe această frecvență și pe acest program pe toți nervii. Că toți suntem în marja sistemului neurologiei, borelioza. Știți, cineva mi-a zis, domne, haideți că este așa o chestie, o nebuneală. Toată lumea are borelioză. E, domne, ferește cum să aibă. Da, da, da. E o boală foarte gravă. Dar ideea era că există o pandemie, să spunem, da? Dar nu este chiar așa. Deci, să fim serioși. Nu, a fost povestea cu căpușele și cu... Dar ele chiar au fost. Știți ele că chiar eu au fost. Această nu toate vară... sunt purtătoare de borelioză. Da, așa este. Dar în această vară, foarte multe persoane mi-au venit pacienți care au fost mușcați de căpușe în parc. Fie bona cu copii, deci toți trei mușcați. Deci, vă dați seama că primul pas te prezinți la medic. Sigur, mai ales te când, să faci, da, când niște vezi... analize. Sigur. Dar, în primul rând, să nu încerci să scoți singur căpușa, să mergi, să-ți... Da, dar, așa cum bine ai spus și tu, nu toate mușcăturile, da, de căpușe sunt purtătoare de bacteria, această bacterie, care are
Este o bacterie, cum să vă spun, greu de stăpânit, pentru că are foarte multe, cum să spunem, subspecii. Adică se cunosc practic 5 specii, dintre care una este foarte agresivă, dar oricum domeniul nu este, nici nu are cum să fie bine elucidat și pus la punct, pentru că înțeleg că sunt foarte bacterie foarte rezistentă la antibiotice. Nu numai că este rezistentă la antibiotice, pentru că se organizează într-un fel de chisturi cu o cămașă foarte puternică și atunci vă dați seama că antibioticele, care sunt cam vreo 3 la număr ca tratament din punct de vedere al medicinei alopate, nu ajung să spargă acea carapace, cămașă prin care ele se apără. Și unde au afinitate? Pe sistemul nervos. Aici este marea problemă. Că restul parcă ar mai fi, dar în momentul în care aceste chisturi sunt pe sistemul nervos, mănâncă teaca mielinică. Teaca mielinică este cum este firul nostru, da? Orice fir. Ați văzut, acel plastic este partea protectoare, da? Da. Și axonii, da, neuronii au această parte protectoare care se numește teacă mielinică. E, pe aceasta o distrug. Deci au o afinitate extraordinară la nivelul sistemului nervos. Și să de sperăm aici, că anul ăsta primăriile or să-și facă treaba și să facă dezinsecții în perioadele în care trebuie să le facă, deci imediat la începutul primăverii. Înțeleg că sunt vreo 3 etape până în vară. Da. Când ar trebui să facă dezinsecția. Eu aș sublinea altceva. Noi vorbim de această vară, dar eu am avut paciente care nici nu știau că au borelioză. Și aveau o multitudine de afecțiuni și de dureri. Luăm în calcul și partea reumatică, adică artrită Lyme. Normal că din punct de vedere reumatic este vorba de o artrită. Deci o inflamație a articulațiilor. Dar care prezența borelioze nu îți dă niște simptome la început? Înțeleg că la început ai niște simptome așa vecine cu răceala, deci apropiate de cele de răceală, cu stări ușor de amețeală, cu apariția ganglionilor, exact, pentru că sistemul imunitar. Deci totuși, da, și organismul îți dă niște semnale că tu nu ești... Transpirații, da? Exact, ca o bacterie, ca o stare de infecțioasă. Și termenul de incubație, cât durează? Depinde de la caz la caz. Poți să o duci ani de zile fără să știi? Da, există teorii conform cărora o persoană, există purtător de borelioză, da, dacă a fost mușcată de o căpușă, spre exemplu, la 10 ani, la vârsta de 10 ani, deci se poate presupune că a avut un sistem imunitar puternic și în momentul ca adult, în momentul în care a avut un stres foarte puternic, este posibil, da, pentru că în ganglionii noștri sunt foarte multe bacterii inactive, ca niște stații cantonate. Am depășit acolo Subiectul, am plecat de la aparatele tale, da, și am ajuns. Da. Deci aparatele tale reușesc să depisteze și să trateze cu succes. Da, borelioza. Ne-am oprit la borelioză, da. Așa. Aici vreau să vă mai spun că sunt 20 de frecvențe are acest aparat pentru borelioză. Deci o depistează oricum, da, e greu nu să... Nu depistează și tratament pe 20 de frecvențe. De ce? Că avem așa, borelioză sau bacteria borelia în chisturi, borelia în sânge, borelia în sistemul nervos, borelia în mușchi. Deci câte localizări? Borelia în creier. Și deci pentru fiecare localizare există o anumită frecvență. Am pornit de la borelioză pentru că acest aparat a fost conceput, a pornit exact de la această boală, care este devastatoare și știm cu toții, da? Când, în momentul când ai scleroză în plăci, având, da, fiind cauza, da, dar atunci tratăm scleroza în plăci, nu mai umblăm la cauze. Deci, așa cum bine spuneai, acest aparat face și investigație. Deci are, în primul rând, are frecvențele tuturor bacteriilor, virusilor. De ce ai făcut paralela asta cu legătura cu scleroza în plăci? Te-ai gândit la un caz anume?
Din pacienții mei. Au venit pacienți, da, diagnosticați cu scleroză în plăci. Plecată de la o borelioză? De la o borelioză, pentru că, bun, acest aparat despre care noi vorbim acum, revoluționar, este aparatul care face și el determinări de virus, bacterii și paraziți, are frecvențe pentru toți paraziții. Deci vreau să vă spun că este o listă de vreo 5.000 de virus, paraziți și... Deci este imensă, inclusiv cei tropicali. Da. Adică este o listă foarte completă. A fost conceput extraordinar de bine. Pe de o parte. Pe de altă parte, în cadrul cabinetului mai există un aparat cu care lucrez, un aparat de medicină cuantică. Cu ajutorul căruia facem o investigație totală, completă și complexă. Are un tablou clinic în care apar disfuncțiile și bolile cu care, da, așa cum sunt ele, deja când sunt instalate, partea de determinare a anumitor paraziți, deci nu total, da, și virus și bacterii. Și, bineînțeles, câmpul energetic îl... vedem acolo unde sunt breșele, găurile energetice, impropriu spus găuri, da? Dar tot, da, este, oricum este un cuvânt românesc, da? Pe unde organismul nostru pierde energie. Pentru că și pierderile de energie duc la afecțiuni destul de grave. Deci, într-un tratament complet, holistic, trebuie să iei în calcul absolut tot. Deci, nu tratezi numai un organ sau o afecțiune. Nu, faci o scanare totală. Totală. Deci, aparatul de diagnosticare tocmai a pus în evidență existența boreliozei, deci a bacteriei Borelia, care poate să fie pusă în evidență fie că a fost, deci că au rămas urme cândva pacientul s-a confruntat cu această bacterie, fie este activă. Deci există posibilitatea ca organismul să fie puternic, da, și să se apere singur. Da. Există, da, și posibilitatea, da, da, asta. Depinde și de clasa, da, să, da, spunem, de puterea. Da, da. Așa, bun. Și nu numai atât. Deci spune dacă este activă bacteria sau dacă este într-o stare latentă. Deci organismul a luptat și unde este localizată? Pentru că am întâlnit cazuri în care a fost localizată numai articular. Deci, asta ar fi o fază după faza acută despre care vorbeam, în care pacientul are o sumedenie de ganglion, o adenopatie, da? Are o stare febrilă, o stare de infecție, pur și simplu, dar care mocnește, adică nu este exact cum facem o gripă și organismul. Facem febră, trece episodul, ne tratăm. Deci, așa dusă pe picioare. Da, și sunt afecțiuni care... pe care nu le depistezi la un simplu, la o analiză de asta. Nu, este normală, foarte pe greu care o faci de depistat. Analiza sângelui sau asta, nu este depistezi. Este foarte, așa foarte ceva. Greu de depistat. Da. Adică un astfel de pacient. Deci trebuie... o analiză de rutină nu se folosește la nimic. Nu, practic. Este o analiză specială. Vorbim pe, din punct de vedere al medicinii alopate. Da, ca da, să da. Ajungi la un astfel de diagnostic, pacientul trebuie să facă foarte multe investigații și păreri medicale, haideți să mai facem și analiza respectivă. Da, da, da. Din aproape în aproape. Din aproape ajungă... în aproape, da. Da. Deci este... Ori aici merge direct la da, țintă cu, da, aparatul, da, tău. Asta, așa, e foarte, bun, interesant. Deci pacienții mei au fost tratați, da, și cu acest aparat. Deci ce face? Deci, Roberto, dacă vrei să pui vreo întrebare, atacă. Eu sunt mai puțin cu atacul, mai mult cu acceptarea. Există două feluri de pacienți aici. Cei care sunt interesați de propriul lor diagnostic și cei care sunt interesați de propria stare de bine. Sunt oameni care sunt interesați mai mult de diagnosticul în sine, sunt interesați să li se spună ce au, și oameni care sunt interesați mai mult să se simtă bine, să se reîntoarcă la starea, da, de bine. Sunt foarte de acord cu tine, dar
În momentul în care un pacient, știți că eu aveam diagnostic, ce rost are să mai fac la dumneavoastră această investigație? Da, sunt foarte de acord, dar diagnosticul este exact pe singură direcție. Ce înseamnă diagnostic în traducere, în limba română? Diagnostic vine din greacă. Da. Ce înseamnă de fapt? Diagnostic. Noză. Da? Noză. Doi care nu știu. Doi care nu știu. Doi care nu știu. Asta înseamnă diagnostic. Luăm doi care nu știu, fiecare spune ceea ce nu știe, punem la comun și vedem ce iese. Am lucrat foarte mult timp pe diagnostic. Noi ne știm de foarte mult timp, Elena. Suntem prieteni vechi. Am lucrat pe bioenergoterapie aproximativ 14-15 ani de zile. 20 am eu. Deci 20 ai tu. Aveam foarte mulți pacienți care veneau la mine și mă rugau să le fac diagnostic, să le fac o scanare energetică și să le spun care sunt punctele sensibile ale a organismelor lor, să mă exprim în acest fel. Un timp am făcut acest lucru. În schimb, în ultima perioadă mi-am dat seama că a face un diagnostic unui om nu este un lucru foarte bun, pentru că acel diagnostic nu face altceva decât să îi bată în cuie, în propriul său subconștient, acea afecțiune. Să îi producă o și mai mare teamă. Este adevărat, scuză-mă, te rog, dar aici este vorba de categorie de pacienți care eu nu vreau să știu ce am, nu vreau să știu cum se numește, dar nici nu mă interesează. Și aici avem și categoria de pacienți care nici nu doresc să facă nimic pentru ei. Da, așa cum bine spui și tu, și altă categorie, eu vreau tratament. Dar acum, în abordarea mea, și nu cred că voi putea să renunț la ea, în ideea că trebuie să știu foarte clar, eu, cel puțin din punctul meu de vedere, care sunt căile de atac pentru vindecare. Vorbim, poate spui tu, de ceea ce dorește pacientul, de dorința lui de a se vindeca, în contextul în care nu știe nimic. Ok, dar această investigație, după mine, tot trebuie făcută. Dacă dorește să cunoască mai multe pacientul, eu îi stau la dispoziție. Dacă nu vrea să știe, eu trebuie să știu căile de atac. Pentru că iarăși revin la aparatul de diagnosticare, da? Spre exemplu, în cazuri de, ferească Dumnezeu, de un neoplasm, da? Poate că pacientul nici nu știe că are niște celule maligne în organism pe care aparatul meu de investigație le detectează într-un anume organ sau poate un risc, da? Dacă dorește să știe, da? Putem să-i spunem, dacă nu, da, ne facem treaba. Dar la sfârșitul tratamentului avem da, partea de evaluare a rezultatelor, care este extraordinară. Adică din 20 de afecțiuni rămâne cu 2-3 care sunt lucruri minore nu creează probleme, da? Și starea de sănătate. Foarte multe, da? Moduri de a facilita, da, vindecarea în prezent. Sunt foarte multe, foarte multe metode. E drept prin care acel pacient poate obține starea de bine, starea de vindecare. Sunt pacienți care își pun întrebarea: domne, cum este mai bine pentru mine? Este mai bine să mă duc acolo sau mai bine să mă duc acolo? Eu personal am ajuns la concluzia că nu există un mod de a facilita vindecarea mai bun ca altul, ci este doar o chestiune de potrivire. Fiecăruia îi se potrivește mai bine un mod de a își obține vindecarea sau un alt mod de a își obține vindecarea. Da? Dar exact, o modalitate. Metode, este bine ca fiecare dintre noi, da, să se ducă acolo unde simte. Exact, deci acolo unde simte el. Deci eu nu mă pot supăra dacă nu mai dorește, da, a găsit pe altcineva între timp,
este opțiunea fiecăruia, da? Așa a consimțit, da, persoana respectivă. Țelul nostru este într-adevăr, noi tindem spre vindecare. Poate că 100% nu reușim nici noi, da, vindecare 100%, dar eu zic că în proporție de un 70%, da, eu aș bate spre 80%, pacientul chiar se vindecă cu o singură condiție. La unii pacienți tratamentele merg mai greu și cred că și tu ai întâlnit da, astfel de cazuri. Alții răspund mai repede, alții mai greu. Nu este vina noastră. Deci sunt pacienți care răspund într-o singură ședință, da, sunt pacienți care răspund în două sau în trei. Da. Așa eu este. Am mereu spun că aș dori, dacă aș putea să fac așa, ar fi foarte bine. Am înțeles că această metodă, da, de reconectare, da, ar merge, ar vindecarea fi așa reconectivă, mai aproape de... Da, nu este chiar o metodă în sine, nu este o tehnică, este un mod nou de a facilita vindecarea. Este ceva care mărturisesc, așa cum discutam împreună înainte de a intra în direct, este ceva care pe mine m-a uimit foarte mult și m-a câștigat imediat atunci când am experimentat pe propria mea piele și am văzut ce se întâmplă acolo și despre ce este vorba. Cel puțin în momentul în care am participat la seminarul de la Viena cu Eric Perl și am reușit să trăiesc acele experiențe pe propria piele, atunci m-a lăsat cu gura căscată la propriu, dacă pot să folosesc această expresie. Moment în care Eric a facilitat o vindecare pe scenă într-o singură ședință de 4-5 minute. Era vorba de o persoană care nu își putea uni mâinile deasupra capului din cauza faptului că avea un nerv secționat la una dintre mâini într-o operație. A fost ceva ce am văzut pentru prima dată pe viu. Asta s-a întâmplat atunci, după ce am învățat să lucrez cu aceste noi frecvențe, venind în România, m-am întâlnit cu niște cunoștințe în parc pentru a mai discuta una alta. Una dintre persoanele cu care mă aflam în parc nu își putea atinge mâinile la spate în această poziție. Amintindu-mi de experimentul făcut de Eric pe scenă, am zis, hai să încerc și eu să vedem ce se întâmplă. Și atunci, discutând, am început să mă joc pur și simplu pe palma persoanei respective cu aceste frecvențe. În timp ce eu mă jucam, fata îmi descria senzațiile pe care le simte în acel moment. Cred că o să ni le spui după pauză, că am ajuns la prima pauză de publicitate. Am revenit. Roberto, continuă-ți ideea. Da, vorbeam despre întâmplarea din parc și aplicând ceea ce Eric aplicase pe scenă, mare mi-a fost surprinderea să văd că doar după câteva minute de a mă juca cu aceste frecvențe reconective pe palma persoanei respective, a reușit să-și atingă, să-și unească complet mâinile la spate, fapt care înainte nu era posibil. Mâinile ei erau la o distanță de, nu știu, 10 cm și oricât ar fi încercat să le unească, nu a reușit până atunci. Ce s-a întâmplat cu adevărat în acel moment, nu știu. Pentru că aici se întâmplă un lucru foarte, foarte interesant. Oamenii s-au obișnuit cu o anumită tehnică. Oamenii sunt obișnuiți să vizualizeze, să dea sensuri, să facă în acel fel. Ceea ce se întâmplă aici, în acest mod nou de a facilita vindecarea, este dincolo de minte. Această vindecare
vine, dacă putem să ne exprimăm în acest fel, direct de la sursă. Nu eu sunt cel care vindec, cel care produc vindecarea. Eu în acel moment sunt doar un canal, atât și nimic mai mult. Vindecarea se întâmplă pur și simplu. Ce este foarte interesant este că sunt foarte mulți subiecți care au parte de vindecare imediat după prima ședință, după a doua sau după a treia ședință. Sunt o parte care au nevoie de un anumit timp până să-și obțină vindecarea. Este drept, totul este particularizat. Interesant este că aici sesiunile de vindecare nu se fac la distanțe foarte lungi de timp. Se fac la distanțe de timp mai scurte, pentru că ceea ce se întâmplă aici se întâmplă de la un alt nivel. Ceea ce se întâmplă aici este mult mai rapid. De ce se întâmplă în acest fel, mărturisesc, nu știu. Pe mine, pe pacient, îl interesează de fapt să se simtă bine. Sunt persoane care vin și spun, domnule, eu am afecțiunea asta, poți să mă vindeci? În toate aceste cazuri, răspunsul meu este nu știu, pentru că nu eu sunt cel care fac acea vindecare, eu sunt doar canalul prin care se întâmplă. Ce este foarte interesant este că statistic, uitându-mă, observându-mi toți pacienții cu care am lucrat, la absolut fiecare pacient cu care am lucrat pe vindecare reconectivă, în viața lor după vindecarea reconectivă au apărut schimbări. Schimbări notabile, schimbări majore. Schimbări în bine, bineînțeles. Schimbări care au constatat în timp că sunt în bine. Sunt cazuri în care persoana are impresia că toată viața lui în acel moment a fost dată peste cap. Are impresia că i-a căzut cerul în cap, dar sau că l-a călcat trenul. Sau că l-a călcat trenul. Dar după un timp își dau seama că viața lor, scara de valori. Toată viața lor a fost reorganizată după cum aveau ei nevoie. Este ca și cum ceva vine, te ia și te împinge efectiv exact în direcția de care ai nevoie. E o chestie care doar se întâmplă, nu trebuie să faci nimic. Nu ți este necesar un anumit regim alimentar, nu este necesar să faci niciun fel de exercițiu, nu trebuie să bei nu știu ce ceaiuri, nu este necesar ca în perioada în care faci vindecare să nu consumi alcool, nu există absolut nicio restricție, nicio interdicție. Este ceva extraordinar. Autovindecarea reconectivă funcționează? Da, autovindecarea reconectivă funcționează. Eu în momentul în care am început să lucrez cu vindecarea reconectivă, atât în timpul ședințelor, cât și după ședințele de vindecare reconectivă pe care le făceam pacienților mei, simțeam cum acționează inclusiv asupra pe ta. Mine însumi, asupra mea, asupra propriei mele persoane. Am avut o perioadă de timp în care chiar m-am retras din media pentru că simțeam cum toată viața mea este reorganizată, simțeam că întreaga mea viață se schimbă. Am experimentat niște lucruri extraordinare. Am experimentat ceva ce greu poți descrie în cuvinte. Persoane cu care și acum mă întâlnesc, persoane care mă știau de un an, 2, 3, 4 înainte și îmi spun, măi Roberto, dar nu te mai recunosc, parcă ești un alt om. Scuză-mă, cred că avem un telefon. Alo? Alo, bună seara. Alo? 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 Bună seara. Bună seara. Spuneți. Veronica este numele meu. Așa. Și am fost sunată. Da, da, da. Spuneți.
Cred că este vorba de una ta. dintre pacientele mele. Da, da, da. Olga, înainte de a intra în emisiune, m-a rugat dacă este posibil să stăm de vorbă cu câteva persoane care au beneficiat da, de da, vindecarea da. Reconectivă. Povestește-mi, te rog, ce ai simțit în vindecarea reconectivă? Poți să ne dai câteva detalii? Să ne spui în cuvintele tale ce s-a întâmplat în acea ședință de vindecare reconectivă? Ce ai simțit în interiorul tău? Ce ai experimentat în acea ședință? Deci, în ultima ședință de vindecare reconectivă, eu am simțit felul următor. În primul rând, o răcire de la glezne către corp, către mâinile foarte înghețate. Cât de fizic simțeai acel lucru? Cât mai intens. Așa. Iar lângă mine țineam mâinile cu palmele către pat. Da. La un moment dat mâna dreaptă mi s-a întors. Cum s-a întors? Palma în sus. Iar lângă mine am simțit o entitate. În Așa. Momentul în care mâna mi s-a întors, mi s-a încălzit. Acea entitate mă ținea de mână și îmi spunea să stau liniștită, că toate problemele mele de sănătate se vor rezolva. Cât de fizic ai auzit vocea acelei entități? Ca și cum vorbea lângă mine. După aceea ce s-a întâmplat? Ați avut vreo stare După de teamă? Aceea, mă ținea strâns de oasele bazinului. Simțeai acea atingere fizic sau subtil? Sigur. Nu. Simțeam acea atingere fizic și din univers au apărut două culori, una galbenă și una albastră, și curgeau exact în zona bazinului meu. Iar acea entitate îmi spunea să stau liniștită, că toate problemele se vor rezolva. Ți-a fost teamă atunci? Nu. Ce sentiment aveai înăuntrul tău în acel moment? Un sentiment foarte plăcut și un sentiment de liniște. Este un sentiment comun pe care majoritatea îl au în acel moment. De liniște și Da, de liniște și pace. De ușurare de... Exact, exact. Mi-ai povestit-o atunci că în momentul în care ai simțit că entitatea respectivă s-a așezat pe pat lângă tine, ai avut impresia parcă... Că inclusiv vocea bunicii mele. Că este vocea bunicii tale, ai avut impresia. Da. Că patul se lasă în momentul în care s-a așezat ea lângă tine. Da, efectiv, deci patul s-a lăsat în momentul în care s-a așezat lângă mine acea entitate. Este doar o experiență de vindecare reconectivă. Îți mulțumim frumos. Mulțumim tare mult și vă dorim sănătate în continuare. Sănătate. Un an Mulțumesc. Bun. O seară bună. Un an fericit, sănătate. Mulțumesc la fel. Este o experiență de vindecare reconectivă. Sunt pacienți care au astfel de experiențe. Sunt pacienți care simt doar o mare liniște și atât. Sunt pacienți care au un alt fel de senzații. Acum trebuie să spunem și aceste lucruri ca publicul telespectator să nu creadă că aceste întâlniri cu astfel de entități se întâmplă la fiecare. Se întâmplă la fiecare ședință. Nu. Sau să ai un sentiment de teamă. Da? Nu știu ce sunt. N-au avut niciodată un contact cu vreo entitate. Nu, sau poate că... nu mi s-a întâmplat deci... niciodată ca în vindecarea reconectivă să am un pacient care să simtă teamă. Nu spun că nu e posibil. Nu. Poate nu, că nu este posibil, acesta. Dar... Nu, m-am referit în sensul să nu se sperie telespectatorii noștri. Da? Pe ce boli ce să caut eu acolo când... Vindecarea reconectivă nu este condiționată de o anumită afecțiune. Nu contează afecțiunea. Contează doar deschiderea celui care vine. În sensul că atunci când vine la vindecare, trebuie să vină ca un observator sincer. Nu-i necesară credința, nu-i necesară sugestia, nu-i necesară autosugestia, nu-i necesar absolut nimic. Singurul lucru necesar este
să se relaxeze și să fie atent dacă se întâmplă sau nu ceva în interiorul său. Roberto, atât și nimic mai mult. Scuză-mă că te întrerup. Eu nu am făcut aceste cursuri sau workshop-uri sau cum se numesc seminarii, da, de reconectare, dar de niște ani buni mi se întâmplă, hai să spunem, nu neapărat un fenomen. Este ca și cum n-am dorit să mai gândesc, da? Deci până atunci, deci ani de zile, este ca și cum mă luptam eu cu afecțiunile pacientului. Și chiar și când lucram, deci și mintea și toate celulele mele, da, eram... Nu preluai din ce... Nu preluam, eram focusată, da, în problemele pacientului, da, să le rezolv, să le... Uh-huh. Ca și cum pacientul oricum stătea liniștit, da, nu... Dar de niște ani, să spunem, cam vreo 5 așa, eu stau chiar foarte relaxată. De multe ori îmi pun problema dacă pacienții mei nu zic că nu le fac nimic. Oricum, tot eu lucrez, dar este ca și cum, într-adevăr, am lăsat, nu m-am... deși întotdeauna divinitatea a lucrat, pentru că noi nu vindecăm, da? Omul se vindecă el în conexiune cu divinitatea. Deci întotdeauna am fost niște canale de legătură. Dar pot să spun că chiar am lăsat garda jos. Am lăsat să se întâmple, să curgă prin mine. Am punctat acolo unde am considerat că trebuie să apăs pe un buton, nu? Ca și la calculator. Da, să resetez, să se întâmple pur da, și simplu. Să resetez, să cură, să detoxific, să... Deci le-am îmbinat. Dar într-adevăr, parcă m-am detașat cumva de și rezultatele? Așa. Rezultatele erau și înainte, sunt și acum, numai că nu mai este implicarea mea atât de dintr-o dorință de a face, de a face bine. Da. Deci dacă am, da, dacă tot suntem acum la, pic, da, la capitolul experimentare, am putea să preluăm următorul telefon, da, să da, vedem. Sigur. Dacă regia, dacă mai este un telefon, o să... Pentru că sunt niște experiențe foarte interesante, sunt experiențe un pic diferite. Referitor la... Oricum, ideea este că se face o conexiune în trei, ca să spunem așa, în care noi, ca bioterapeuți, ca, mă rog, deci canalul este un canal curat, da, și atât, prin care energia curge și este dirijată, asta ar urma să-mi spui tu, pentru că noi de obicei o redirecționăm către pacient. Cum se întâmplă în tehnica asta a reconectării? Reconectarea nu e tehnică. Ok, bun. Deci, explicăm cum, care este modul de acțiune. Așa, uite, eu stau cu tine față în față, da? Eu pot să curge energia pe mine și o direcționez către tine sau către telespectatori sau către Olga, da? Sau în acest post de televiziune, da? Și pot să o fac fără, foarte degajat, da? În vindecarea, în ce constă această tehnică? În vindecarea sau, reconectivă, mă rog, în vindecarea reconectivă, tot ceea ce se întâmplă acolo... Scuză-mă, avem telefonul. Alo? Alo? Bună seara! Bună seara! Spuneți-mi, Cristina sunt, din București. Bună seara, Cristina! Pacienta ta. Bună seara! Da, este tot o pacienta mea care a experimentat vindecarea reconectivă chiar înainte de sărbători, da? Da. Povestește-mi, te rog, ce ai experimentat în timpul ședinței și ce s-a întâmplat după vindecarea reconectivă în sine. Ce s-a întâmplat în viața ta? Cum s-a schimbat viața ta după aceea? Da. Mi-aduc aminte mai bine în timpul celei de noua ședințe reconective. Era o stare de liniște, parcă plinseam. Și vedeam tot ce era în cameră, deci eu stăteam întinsă pe acel pasul simțit și se vedeam inclusiv cu tine, Roberto, ca și cum aș fi privit de sub apă. Era ca un fluid în cameră, în încăpere, și totul se ondula, cum se ondulează apa. La un moment dat am simțit
undeva prin colț al camerei, că eram privită, nu știu de ce, dar eu știam în sinea mea că sunt privită de încă alte trei prezențe. Trebuie să le spunem tot entități, dar nu le vedeam. În schimb, eu mă tot uitam încolo, știam că acolo sunt și că se uită spre mine. Nu știu, eu la un moment dat am crezut că pluteam prin cameră, prin apă, dar eram foarte conștientă că nu este apă. La un moment dat, după ce m-am trezit, eu sunt o ființă mai de energie, eram atât de liniștită, nu venea să cred. Cam și a treia ședință a mers cam la fel, tot cu liniște și tot acel, totul pulsa în jurul meu, totul. Zici că și camera pulsează, tot modula pulsează. Foarte mult zilele acestea, foarte mult, cred că n-am dormit niciodată. Nevoia corpului de a se relaxa, nu prea mai pot fuma. Am încercat să mai fumez, lăsam țigări după 2-3 fumuri, că nu puteam, nu se putea rău. Și am constatat că și eu sunt o persoană mult mai calmă decât eu înainte, mult mai liniștită, să spun. Da, ceva s-a petrecut în interior, ceva ce nu se întâmplă, nu s-a putut ceva extraordinar. Cam cu cât la sută s-a schimbat viața ta după aceea? Pot să spun ce simt eu, că este doar un început deocamdată, dar cred că vreo 60%, pentru că mă văd și pe mine în relațiile cu cei din jurul meu, mult mai calmă, mult liniștită, nu pot să spun, nu îmi pasă foarte mult, dar în sinea mea știu că totul se va rezolva. Nu știu. Practic, mie mi se pare și o minune, nu știu de când îmi doresc să mă rog să se mute, dar acum s-a întâmplat. Nu știu ce să spun. Dar oricum, eu chiar astăzi vorbeam cu cineva și spuneam că în interiorul meu simt că sunt schimbată foarte mult. Foarte mult simt că sunt schimbată. Experiență extraordinară. Este o experiență comună la cei care experimentează vindecarea reconectivă. Toți povestesc că simt că ceva s-a schimbat în ei. Simt o renaștere, nu? Că s-au transformat, au renăscut. Sunt foarte mulți care simt că s-au întors acasă. Acea senzație de reîntoarcere acasă este o stare pe care nu o poți descrie la fel de bine ca și cum ai trăi-o personal. Această reconectare poți să o faci și fără să ai neapărat o boală. Da. Sunt persoane care vin să experimenteze vindecarea reconectivă pentru că simt în interiorul lor acel imbold. Vindecarea reconectivă nu se face doar pentru a ne vindeca de o anumită afecțiune fizică. Vindecarea reconectivă se întâmplă pe toate planurile ființei. Este vorba de vindecare fizică, sufletească, emoțională, mentală, spirituală. Iar reconectarea este solicitată îndeosebi de către cei care doresc mai mult de la viața lor, de către cei care doresc să evolueze cu adevărat, să evolueze spiritual. Iar a evolua spiritual nu înseamnă a ne așeza undeva într-un vârf de munte, stând așa și meditând. A evolua spiritual înseamnă a evolua pe toate planurile vieții noastre. Noi suntem aici și acum. Ne aflăm aici pe pământ, în această viață. Am venit aici cu un scop anume. Am venit aici pentru a experimenta această viață. A experimenta această viață înseamnă a o trăi. Sigur. Înseamnă a ne bucura nu de ea. Trebuie să ne rupem de ceea ce exact trăim ca să ne schimbăm. Mulți au înțeles evoluția spirituală greșit. Dacă ar fi trebuit să fim singuri undeva într-un vârf de munte,
ne-am fi născut fiecare probabil pe câte o insulă pustie. Cea mai bună experiență o putem avea doar interacționând cu ceilalți. În interacțiune ne descoperim pe noi înșine, ne experimentăm deplinătatea ființei noastre. Da, cred că greșeala tuturor, nu mă refer la telespectatori, la oameni, și a noastră, da? Că și noi putem să avem decăderi, să spunem. Suntem prea ancorați în problemele astea de zi cu zi, da? Chiar și, cum ai spus și tu, nu suntem în vârf de munte, da? Numai că de multe ori ne copleșe și pe noi. Deci eu am simțit că și eu pierd conexiunea, dacă să-i spunem așa, de câteva ori, da? Și că mă aflu prea focusată pe o problemă la momentul respectiv sau pe mai multe sau și intri într-un cerc vicios din care nu mai ieși sau ieși cu greu. Știi care am observat eu că e secretul și... atunci? Cel mai mare secret este să accepti exact ce se întâmplă în acel moment. Bun, m-am supărat sau am o anumită stare, o accept. Este în mine acea stare, de ce este? Nu știu, că dacă aș ști, aș rezolva-o într-un fel, o accept și o observ. În momentul în care ne acceptăm stările așa cum sunt, okay, și le observăm, da, lucrurile au tendința să se rezolve pur și simplu. Da. Ca să condensăm, ești propriul spectator, ești exact în sală, te uiți pe scenă, exact, da? Te vezi cu problemele respective, dar ești detașat. Eu îți spuneam despre detașat, momentul... Asta este foarte grea. Păi aici foarte este, greu este să fii foarte detașat greu de ceea ce ți se întâmplă. Deci ăsta chiar ar trebui să constituie un exercițiu, pentru că noi de obicei suntem pe scenă. Nu mai suntem și observatori sau spectatori și de asta nici nu acceptăm. Este greu în momentul în care ne este teamă. Când în schimb am reușit să dăm la o parte teamă. De acord, dar problemele noastre sunt însoțite și de teamă. Sigur, deci da. E foarte greu. Știi, deschid această discuție cu tine, Roberto, pentru că nu vreau să fim în postura aici, da, în fața telespectatorilor. Uite, și pe ăștia vorbesc când eu, uite ce probleme exact am și bat câmpii. Exact. Da? Este într-adevăr un exercițiu, dar pentru asta trebuie. Deci este mult mai ușor să vii să faci, să vii acasă, cum spunem, da? Să se așeze toate structurile la locul lor, să ajungi la starea aia de renaștere, da? Pentru că un astfel de, hai să-i spunem, de conexiune sau de tratament sau de terapie, da? O să-ți deschidă drumurile și pe alte planuri, nu numai pe planul sănătății. Am ajuns la a doua pauză de publicitate. De multe ori, da. Și revenim după pauză, scuză-mă. Am revenit. Roberto, continui cu tine. Despre ce vorbeam? Noi, deci, am continuat discuția în pauza. Înainte de a trece la alt subiect, vreau să răspundem telespectatorului care ne-a tot sunat, ne-a sunat și data trecută când ai fost, tu mi-am adus aminte, care ți-a pus o întrebare, dacă crezi în ortodoxie. Da, și ce părere am despre ortodoxie? Și ce părere ai despre ortodoxie? De religie sunt creștin ortodox. Am fost botezat de părinții mei creștin ortodox. Eu sunt de părerea că, indiferent de religie, Dumnezeu este același. Sursa creației este unică. Și dacă ne uităm la ce promovează orice religie, indiferent de religia respectivă, toate promovează iubirea, iertarea, acceptarea, unicitatea. Atât ortodoxia, cât și catolicismul, cât și budismul sau toate orice religii, altă religie, da, promovează
iubirea, iertarea, acceptarea. Atâta timp cât, indiferent care ar fi acea religie, ne duce către unitate, eu cred că este un lucru minunat. Acum, este drept, fiecare religie care există, există de foarte mult timp și fiecare are propriile dogme, care pot să difere pe aici, pe acolo, dar punctul principal este același în fiecare. Iubirea, iertarea, acceptarea. Asta este părerea mea. Eu cred că a ne practica propria religie cu iubire, cu iertare, cu acceptare, fără niciun fel de teamă, este un lucru minunat. Scuză-mă, cred că avem încă un telefon. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Spuneți! Rodica mă numesc. Aș vrea să-i pun o întrebare domnului Roberto. Vă rog. Eu am citit cartea lui L. Eric Pearl, Reconectarea. Da. Și doar din cele povestite în carte, am încercat să fac ședința de auto-vindecare, auto-reconectare. De auto-vindecare, da. Auto-vindecare. Dacă se poate să vorbiți un piculeț mai tare. Ok. Deci în carte este foarte bine explicat și spune că se poate. Alo? Da. Deci în carte se explică foarte clar cum poate decurge ședința și spune că se poate încerca doar citind cartea. Așa, și ați Așa. Aplicat ce scrie acolo și ce ați experimentat? Așa. Am citit. M-am întins în pat și am făcut exact cum scrie în carte. Da. Și am simțit unele senzații care, vă spun sincer, că m-au cam speriat. Deci a funcționat ce scrie acolo. Poftiți? A funcționat ce scrie acolo. A funcționat chiar așa cum scrie în carte și vă spun că în chestia asta m-a speriat puțin. Și voiam să vă întreb dacă există vreun pericol să practici lucrurile astea fără să fii, eu știu, inițiat sau pregătit în mod special. Eu, din experiența mea, eu nu cred că există absolut niciun pericol. Este cu același lucru, este același lucru ca și cum am respira. Da? Acum respir aerul din această cameră. Dacă merg în camera cealaltă și respir aerul de acolo, există oare vreun pericol? Niciunul. În acel moment, interacționând cu aceste frecvențe noi, se simt anumite senzații. Această vindecare vine de mai presus de noi. Așa cum spune și Eric, acolo ați văzut, aceste frecvențe au inteligență proprie. Ceea ce se întâmplă acolo se întâmplă dincolo de mintea subiectului respectiv. Eu am experimentat personal, la fel ca și dumneavoastră, tot ceea ce scrie Eric înainte de a merge la seminar și datorită acestei experimentări personale m-am și decis să merg și să fac seminarul cu Eric. Și sincer am fost foarte încântat în timpul acestui seminar. Aș vrea să vă mai întreb. Vă rog. Ce v-a dat în plus participarea la seminarul cu Eric? Experiență. Este una să experimentezi singur, este alta să experimentezi împreună cu alte câteva sute de persoane. Eu cred că contează enorm, pentru că acolo ai posibilitatea să experimentezi direct pe mai mulți subiecti, ai posibilitatea să schimbi impresii, ai posibilitatea să îi pui întrebări direct lui Eric. Este o experiență, părerea mea, care nu poate fi înlocuită. De aceea, în cadrul seminarului și Eric spune că este bine, dacă vrei să practici vindecarea reconectivă în cabinet, să mergi
și să faci acest seminar, pentru că experiența de acolo nu poate fi înlocuită. Scuză-mă, Roberto, dumneavoastră, prin această reconectare, ce ați reușit? Ați reușit să ameliorați ceva? Vreo suferință? Nu, nici nu aveam vreo problemă. A fost doar o experiență. Da, a fost o experiență și eram curioasă să văd ce se poate întâmpla. Am înțeles. S-a schimbat așa ceva în dumneavoastră din clipa respectivă, așa cum spune Roberto? Cred că da. Nu pot spune că exact ne s-a întâmplat ceva extraordinar. Dar simt că la nivel mental sau, nu știu, spiritual s-au schimbat multe. Ați avut o singură încercare? O singură încercare, da. Deci am trebuit să repete. Da, nu știu, de asta și voiam să întreb pe cineva avizat dacă e vreun pericol. Vă spun, am speriat. Am văzut că încep să mi se zbată ochii și să mi se miște picioarele și mâinile singure. Așa, atunci v-ați speriat un pic. M-am cam speriat. Da. Ați experimentat acele registre musculare despre care Eric povestește în carte, da? Da, da. Sunt specifice, aproximativ 80% dintre pacienții cu care se lucrează pe vindecare reconectivă experimentează aceste registre musculare specifice vindecării reconective. Ele pot să fie mai intense sau mai puțin intense în funcție de fiecare pacient în parte. Sunt convinsă că doamna a căpătat încredere în dumnea ei. Doamna a văzut că ceea ce se întâmplă acolo exact, e pe bune, exact, este real. Exact. Și nu, da, ai capeți încredere și știi că și tu ai puterea să te vindeci. Asta e mare lucru. Asta este un mare lucru. Așa este. Și Eric spune în carte că acest tip de vindecare poate fi accesat de către oricine. Nu trebuie să ai anumite capacități mai extra decât altul. Cu toții avem în interiorul nostru tot ceea ce ne trebuie. Și capacitatea de dumneavoastră, dacă vreți să luați legătura cu Robert, puteți să luați numărul de telefon din regie. Da. Și da. Să vă continuați discuția cu el. Da. Mai amănunțit. Cu mare drag. Cu mare drag. Mai aveți ceva să ne întrebați? Nu, atât. Mulțumesc foarte mult și... Și noi vă mulțumim și vă dorim putere în continuare să... Eu vă urmăresc pe internet, că nu, pe televizor nu vă prind și îmi place foarte mult emisiunea noastră și o urmăresc tot timpul. Mulțumim frumos și vă așteptăm în continuare. O seară bună, sănătate multă. Roberto, vezi că oamenii încep să aibă încredere. Da? Dacă aceste registre musculare sunt singurele care reacționează imediat, mai sunt și alte... Pot apărea tot felul de senzații și tot felul de registre. Acum nu înseamnă că un pacient care manifestă aceste registre o să se vindece mai bine ca celălalt care nu manifestă registrele. Da, nu, eu te întreb dacă sunt relevanță. Și alte simptome. Dacă se mai poate întâmpla și altceva. Și te întreb un scop, pentru că din tot ce am citit și eu cartea, da, v-am spus că n-am făcut aceste cursuri, dar de-a lungul anilor toți pacienții mei au avut, da, o sumedenie de stări. S-au ridicat, au văzut, au crampe musculare, vorbim de registru muscular, stări pe care nu le pot defini, da, plutesc și așa mai departe. Deci ne încadrăm, da? Bun, tu vorbești de această tehnică pe care o aplici după ce ai fost și tu, hai să-i spunem, o curățare, vă spuneam că mai pierdem un pic și totuși noi înțeleg că de suntem... la el că la 80% din cazuri se întâmplă să aibă stările astea, deci nu este... Da, 70-80% asta e un procent foarte mare. Da, dar eu n-am avut pacienți care decât 1-2 care nu simt nimic, care nu au astfel de... Nu e vorba de a simți, este vorba de acele reacții pe care o ai imediat. Acele reacții musculare. Sigur. Care nu pot fi controlate. Păi nu sunt controlate, eu ce-ți spun, nu e numai de a simți. Asta nu mai sunt păreri. Asta sunt lucruri clare, deci se întâmplă. Energia este aceeași, indiferent de modul de a facilita vindecarea. Nu, eu am vrut să subliniez altceva, da?
că și înainte de a face, de a, zi, a te dedica exact pe calea asta, da, asta era una din căile tale, da? Dar se întâmplă tuturor bioterapeuților, a pacienților, da? Poate nu în totalitate, cel puțin mie, eu nu am avut pacienții care să, foarte puțin au fost insensibili, da? Și li s-a întâmplat, n-au avut niciun fel de experiență înainte. Deci n-au venit cu un bagaj, n-au fost pe la alți bioterapeuți și așa mai departe. Ce am observat, cu cât pacientul are mai puțin bagaj, cu atât poate beneficia mai bine de experiența în sine. Pentru că cei care vin cu anumite bagaje își creează tot exact felul de așteptări și se autosugestionează singuri în anumite direcții. Sau poate chiar, cum să spunem, nu temeri, îndoieli, da? Chiar vin cu îndoieli, punând baraje mentale, da? Mie îmi plac ăștia care se îndoiesc. Îmi plac la nebunie pacienții sceptici. Îți mărturisesc. Și ce e cel mai interesant, la ăștia când vezi se întâmplă cele mai interesante lucruri. Pentru că ăla care e sceptic, ăla habar nu are. Ăla care vine sceptic acolo, dar poate că va fi și cel mai atent la tot ce se întâmplă, tocmai din scepticism. Să știe ce se va întâmpla exact. Deci ăstora, cu cât ești mai degajat, ăstora, cu atât este mai... da? Ăstora prefer să le spun următorul lucru. Dacă tot ai venit și ești aici, întinde-te, relaxează-te și fii atent dacă simți sau nu simți ceva. Exact. Doar fii atent. Relaxează-ți musculatura, dacă vrei tragi un pui de somn, dar fii atent și vezi dacă se întâmplă sau nu ceva în interiorul tău. E, la ăștia se întâmplă cele mai interesante lucruri, pentru că ei nu așteaptă ceva anume. Ei nu se condiționează să simtă aia sau celălalt lucru, ci ei sunt niște observatori reali, care au posibilitatea să observe cu adevărat ce se întâmplă înăuntru lor în acel moment. Da. Interesant. Interesant. Da, de fapt, este... acesta ar fi un mod al nostru de viață, dar obținut nu așa peste noapte, să nu, fie într-adevăr, lucru să fii foarte atent. La îndemâna fiecăruia dintre noi. La îndemâna da. Fiecăruia dintre noi, sigur că așa da. Este. Ar trebui așa numai este. Să privim lucrurile puțin altfel. Așa este. Să privim în noi, da? Să privim zic în noi, da? Să ne facem noi, timp pentru da? Asta. În prezent, noi înșine aici și acum, atât și nimic mai mult. Păi. Să ne eliberăm mintea de orice condiționări, să ne eliberăm mintea de orice temeri și să începem să alegem din dorința inimii, să alegem din iubire. Să nu mai facem alegeri bazate pe eu teamă. Eu am încetat să spun telespectatorilor și prietenilor noștri, prietenilor emisiunii, domnule, rupe-te de partea materială, pentru că astea sunt niște teorii. Partea materială nu e rea. Ea este nu, sigur, viața, face parte din viața din noastră. Viața noastră. Da. Deci nu trebuie să luăm lucrurile pur și simplu. Trebuie să ne trăim viața așa cum o facem exact. În fiecare exact. Zi. Exact, exact. Numai că trebuie să o vedem din altă perspectivă. Trebuie să păi, dăm un pic mai dacă mult. Dacă vorbim și banii au energia lor, nu? Și nu putem trăi fără și ei. Și nu putem trăi fără asta ei. E, suntem, deci cine spune că partea spirituală nu are treabă cu banii, cu partea materială, este, după părerea mea, e o aberație. Nu. Da? Deci n-ai toate să sunt le pui îmbinate. În practică. Păi atunci noi suntem numai spirit? Păi materia? N-avem așa. Materie? Bun, și atunci, exemplu, noi când mâncăm, ne hrănim, da, noi când mâncăm, atenție, când mâncăm, unde ne este gândul, acolo suntem și noi. Deci, cu cât ești concentrat pe probleme, uiți și de tine, te risipești, te rupi în mii și mii de bucățele și după aceea este foarte greu să te readuni și dacă și reușești, trebuie să, eu zic, să te mai și curezi pentru că informația totuși rămâne acolo. Deci este foarte important. Apropo de mâncare, cum să te curezi? Printr-o, da, auto-reconectare, nu? Deci, uite, din eu nu mai mă curăț deloc. Se întâmplă automat atunci, pentru că doar așa... Doar mă accept așa cum sunt. Accept tot ceea ce vine către mine, tot ceea ce îmi dă universul în viață și îl iau ca atare.
iar din acel moment totul este minunat, pe toate planurile. Cum se întâmplă asta, habar nu am. Dar, okay, dar minunat. Și ceri? Ai și vreo dorință? Doar sunt. Atât? Fac ceea ce simt. Doar sunt sau eu sunt? Eu sunt. Eu sunt. Eu sunt, atât. Și nimic mai mult. Deci eu sunt, sunt, este, are o vibrație asupra noastră, sunt vreo 5 cărticele, dar mi se pare, dacă nu greșesc, se numesc maestrii. Nu le-am nu? Citit. Așa. Nu mai citesc nimic. În care, într-adevăr, aceste formule, da, au un impact extraordinar și marii maestri care au ajuns la performanțe depășite, spirituale, să le spunem, da? Cei care reușeau să facă levitație sau fenomene de-astea pentru... Da, care deci ne uitam ca niște mari minuni. Ce spune, da? Roberto, e foarte simplu să mă accept așa cum sunt și să... Atât pur și nimic simplu mai eu mult. Sunt, nu mă necăjesc pentru nimic, nu... Ai dreptul, da, să te necăjești. Dar este dacă... foarte greu să aplici ceea ce spui tu. Pentru că suntem oameni. Ne-am obișnuit să ne condiționăm. Viața ne condiționează. De cele mai da, multe și noi, și suntem noi, și noi, condiționați și noi, și fără să... Și noi, și noi, deci și noi. Cu siguranță. Suntem singurii care alegem. Avem liber arbitru, putem alege ce vrem noi. Tu poți să te consideri un tip liber, din multe puncte de vedere. Ăsta sunt. Dar un om regimentat într-o viață un pic mai dură decât a ta. E alegerea lui. E alegerea lui, adevărat, dar dacă deja este în situația respectivă, cum... îl sfătuiești să procedeze. El nu poate să spună eu singur eu sunt și cu asta basta. El să are copii, are nevastă, are obligații, moment. Are rate la bancă, are o groază de lucruri. Când ascultăm vocea interioară, așa, toate celelalte lucruri se reorganizează în armonie cu vocea interioară. Da, și vocea interioară spune așa: îți mulțumesc că am. Deci mulțumești divinității, draga, sau mulțumești dacă ai ceea... Apar ce spune vocea interioară. No? Eu simt să fac aia, fac aia. Uite, simt acum să beau un par cu apă, dă un par cu apă. Asta îmi spune vocea mea interioară. Ok, dar eu mă refeream la faptul el este de nevoile. Fericitul care nu mai are alte voci pe lângă el, da, care nu... să-i spună, nu știu ce simți tu, tată, sau nu simți, eu vreau aia. Și să văd vocea lui interioară ce zice. Nu, vocea mea nu spune nimic mai simplu. Este o nevoie. Este... Teoretic e simplu. Da? Și practic. Nu cred. Ai văzut, deci, mi-am fost set. Roberto, am eu am înțeles, da? Le lași să vină așa cum sunt, le accepti, da? Încerci să vezi de ce ai de învățat ceva dintr-o experiență chiar și nefavorabilă, da? Că, de fapt, așa stau și vine lucrurile. Vine câteodată câte o experiență și mă gândesc: mă, ce trebuie să învăț eu din chestia asta că nu-mi place deloc? Habar n-am. Las că o să văd mai încolo. O să văd a doua zi. Informația. O să vedem și noi după pauza publicitară. Da. Ne da. Revedem. Cu cine continuăm? Cine... Zi, Roberto. Întreabă-mă. Atât de mult am spus o grămadă de lucruri. Acum, sincer, mi-am dat seama cât de bine este să taci. Așa. Singurul lucru pe care îl mai spun este să răspund când sunt întrebat. Am înțeles. Cum ai ajuns la starea asta ta în care... poți să-ți impui? Mult timp. Nu e o nepăsare și nicio... Pur și simplu să te rupi un pic. Eu acum nu mai mi-impun. Ăsta este felul meu de a fi. Pot spune că încă din copilărie am fost puțin mai detașat. Încă din copilărie, atunci când copiii se băteau cu pietre, eu stăteam, mă uitam și mă întrebam: dar cum poate să-i dea oare cu piatra în cap celuilalt copil? Că-l doare. Întotdeauna am avut această detașare, dacă mă pot exprima așa. Am experimentat și cealaltă față a monezii.
am văzut cum este și mi-am dat seama că este doar o chestiune de alegere personală. Corect. Suntem singurii care alegem să ne detașăm sau nu. Atunci când alegem să ne agităm, este de ajuns să facem o introspecție înăuntrul nostru și să ne întrebăm, rezolv eu oare lucrurile mai bine dacă mă agit decât dacă sunt relaxat? Putem să încercăm să rezolvăm o problemă agitându-ne sau păstrându-ne starea de relaxare. O să observăm din practică că vom putea rezolva mult mai bine acea problemă cu calm și liniște decât dacă ne agităm și ne dăm cu capul de pereți. Nu, da, dar nu era vorba de rezolvarea problemei. Pentru că, nu, dar el n-a spus de rezolvare. El a spus că pur și simplu lasă lucrurile să se întâmple, deci el nu intervine. În momentul în care am ceva de rezolvat, vreau ceva anume, pur și simplu îmi spun, dacă lucrul ăla este pentru mine, va fi. Dacă nu, nu. Asta nu înseamnă că stau picăpară măleață în gura lui nătăfleață. Nu. Fac ceva în acel sens. Am înțeles. Dar dacă văd că nu se întâmplă și nu se întâmplă, nu persiști. Nu persist. Da, eu sunt... este exact ceea ce cerem. Dacă este pentru mine, deci ai un proiect, dorești ceva, dar dacă nu este benefic pentru tine, tu deja ai informat universul să nu și ești pregătit să nu primești acel lucru. Este exact ca și cum eu aș spune acum că, uite, vecinul are 3 mașini și eu nu am nicio mașină, nu? Și nu e drept. În alte ordine de idei, tu poți să fii cel care să mulțumește cu puțin. Draga mea, eu trăiesc în prezentul propriei mele vieți și mă bucur de ceea ce am. Nu-mi pare rău de ceea ce am avut și nu mai am și nici nu mă duc pe coclauri în viitor gândind și dorindu-mi tot felul de lucruri pe care încă nu le am. Dorința de a avea nu este un păcat. Nu e un păcat, dar eu înțeleg că ceea ce am nevoie îmi vine pur și simplu dacă îmi trebuie. Și înțeleg asta în urma experimentării personale. Nu o spun doar ca o teorie filozofică. Am aplicat-o în viața mea, am experimentat-o, am văzut că se întâmplă și că funcționează. Ești de acord cu cei care au dorințe? Nu văd nimic rău în a nu avea dorințe. Suntem aici și acum. Important este să-ți dorești. Ca să mergi înainte, trebuie să-ți dorești. Categoric. Ca să ți se întâmple un lucru, trebuie să-ți dorești. Nu e un păcat să-ți dorești. Chiar dacă este mai mult, așa evoluezi. O dorință este o experimentare. Da, Roberto, scuze-mă un pic. Ești pregătit să experimentezi orice? Ce ți oferă universul? În momentul de față, habar nu am. Acum aș fi ipocrit să spun că-s pregătit să experimentez aruncarea în gol de pe bloc. Niciodată. Este deci normal. Am vrut că să te întreb ca să nu se înțeleagă. Care nu-mi plac. Da, adică că unele le accepti. Ok, bun, dar gândește-te cândva ai dorit acel ceva. Deci Olga, cum spuneam, da, un vecin are 3 mașini, eu nu am nicio mașină. Nu să nu fie o soi de resemnare că pot să o traduc da. Și așa. Deci, bun, o clipă, lasă-mă un pic să-mi termin ideea. Și spun așa: "Păi, nu e drept. Vreau și eu o mașină, da?" Ok, eu am dorit-o, am cerut-o și totuși nu am, da? Și atunci spun că de ce X are și nu am? Pentru că proiectul meu nu a fost avizat, pentru că posibil ca să-mi pierd viața într-un accident. Și atunci eu nu am acces să conduc, da? Anumite chestii este, cum se spune, nu ne ies. Hai să-ți dau exemplu cum funcționează lucrurile. Acum ceva vreme... Asta ar fi o explicație, dar s-ar putea, scuză-mă, nu, ca eu să nu accepți. Fiu... Nu, asta era ideea. Atunci accepți, pentru că universul te protejează, da? Deci nu-ți iese. Dacă tu ești vehement și tot încerci și tot, până la urmă se va întâmpla. Sau un copil se uită la unchiul care scoate proteza din gură, o pune în pahar în fiecare seară și copilul zice: "Vai, ce tare este unchiul, vai, dar ce putere are! Doamne, dă-mi și mie, te rog, putere să-mi scot dinții, să-i pun în pahar, să-mi scot dantura."
E, și când ajunge mare, Doamne, bine că nu m-ai ascultat că eram mic copil și n-aveam minte. Știi, da? Că e o vorbă. Este similar, da? Ai grijă ce-ți dorești. Da. Sau, dacă vreți să continuăm, orice femeie, fată, tânără, da? Cere o soartă bună. Da, merge la biserică, că tot vorbeam de ortodoxie. Acolo ne ducem să ne rugăm. Da, dăm un acatist cu dorințele noastre. Acolo sunt scrise, de fapt, cel mai... Oamenii mai puțin acasă știu să facă exercițiul acesta să ceară, da? Bun, și spun, vreau o soartă bună, da? Dăm-te, Doamne, o soartă bună. Ei, bun, ce înseamnă o soartă bună? În mintea și în dorința persoanei respective, fie bărbat, fie femeie, o soartă bună are acolo niște liniuțe, da? Trebuie să fie, să aibă o anumită fizionomie, anumite aptitudini. Un sac cu bani. Eventual, un sac cu bani și așa mai departe. Bun. Ce înțelege universul printr-o soartă bună? Nimic din ceea ce dorește persoana. Și apare o soartă bună care... este bun, este ok, dar este aproape orb. Iar persoana spune, păi Doamne, eu asta ți-am cerut? Nu este o soartă bună? Ai cerut cum ai vrut tu cu liniuță? Ceri o mașină și îți dă un trabant. Are patru roți. Mulțumește-te cu ea. Nu? Ce ai cerut, ai primit. În toate expunerile astea nu înțeleg unde este intervenția noastră. Intervenția noastră... Noi nu suntem așa niște păpuși... Deci, mai ales când ai o problemă, trebuie să știi clar cu exactitate ceea ce dorești, cum, da, cu lux de amănunte și după ce... Este ca un proiect pe care noi l-am scris. Deci, vreau cu tare, cu tare, cu tare, cu tare. Da? Universul, dacă spui te rog, nu înțelege cuvântul te rog. Dacă spui mulțumesc că am ceea ce am enumerat cu lux de amănunte, atunci primește cererea ta, proiectul tău, este avizat, este tot un fel de, da, despre tema emisiunii din această seară. Deci tu emiți, faci cererea, se duce sus, ai mulțumit pentru, iar universul caută resursele, da, energetice, să se materializeze ce ai cerut tu. Mulțumești, vedeți? Pentru ceea ce ai, chiar dacă deja, nu le ai? Nu, deja ai, pentru că în momentul în care îți și imaginezi, este primul pas că le ai? Eu cred că ceea ce se întâmplă la nivel de teorie, tot ceea ce se întâmplă la nivel de minte și discuție mentală, este foarte diferit de ceea ce se întâmplă practic cu adevărat. Oamenii sunt obișnuiți să ceară mental. Oamenii sunt obișnuiți să creeze tot felul de construcții în mintea lor. La unii funcționează, la alții nu funcționează. Da, îți spun cu siguranță că funcționează cu o singură condiție. În momentul în care ai cerut să fie, încă o dată, punctezi cu liniuțe, să crezi că vei avea, dar tu deja ai. Deci, înainte de a se materializa... Tu deja să crezi că ai. Deja ai, da, să și simți că ai. Să simți că ai. Deci degeaba spunem n-am bani. Dă-mi voie să fac o paranteză. Acum, bun, spune am bani. Că tot mă întreba. Am bani și nu numai că gândești, da? Și ei vin. Deci pe tine ca persoană nu te interesează de unde vin banii. Cum se spune, căile Domnului sunt multe. Draga mea, știi ce zice părintele Arsenie Boca? Tot mă întreba telespectatoarea mai devreme care este cum părerea mea. Cum se împacă, de fapt. Despre... Ia, de fapt, acolo exact, cred exact. Că vrea să ajungă. Părintele Arsenie Boca zice așa. Pe vremuri, oamenii nu aveau decât o singură grijă. Cum le va fi recolta? Dar dacă ești creștin adevărat, nici acea grijă nu trebuie să o ai. Care Dumnezeu grijă de recolta ta? În momentul în care suntem în armonie cu universul, cu Dumnezeu, cu sursa, acceptăm acea voință divină în viața noastră, nu mai avem nevoie nici măcar să cerem. Singurul lucru pe care trebuie să-l facem este să ne bucurăm de propria noastră viață, așa cum este ea. Și tot ceea ce ne trebuie vine exact cum ne trebuie nouă. Și o să vă dau un exemplu. Eram acum câteva săptămâni, treceam pe la doamna Ghica,
Fundeni, colț cu Colentina. Trecând prin acea zonă, mă gândesc, uite, aici locuia o persoană cu care nu am mai vorbit de foarte mult timp. Ar fi interesant dacă aș putea să discut din nou cu acea persoană, mă gândeam eu atunci. Am plecat mai departe. N-au trecut 2 săptămâni și mă pomenesc cu telefon de la acea persoană. În momentul în care trebuie să se întâmple un lucru, se întâmplă pur și simplu. Dacă bani avem nevoie, bani ne vin. Dacă altceva ne trebuie, vezi, discuția ta cu acea persoană nu era un lucru de viață și de moarte. Deci nu era un lucru de viață și de moarte. Nu se întâmpla. Dar noi suntem zilnic asaltați de probleme cotidiene pe care nu le poți lăsa și să spui așa cum o să fie, așa o să fie. Este eu drept. Sunt un spectator în viața mea. Este drept. Este nu drept. Un spectator, dar este bine când ai o problemă, pentru că atunci te detașezi de problemă și vezi exact pe scenă, te vezi pe tine cu problemele pe care le ai și în momentul ăla poți să și corectezi. Da? Ai capacitatea asta de a vedea unde ești tu, corect, ancorat, încleștat sunt oameni, și ce trebuie dar să faci. Dar celelalte lucruri care țin de partea materială, de traiul de zi cu zi, tu nu poți fi spectator. Tu trebuie să fii implicat, că altfel nu poți să mergi mai departe. Cel puțin asta este părerea mea. Păi, sigur eu nu că reușesc da. să și nu pot să rezolv nimic cu detașarea asta a lui Roberto. Dar eu nici nu trebuie să o faci, trebuie să fii tu însuți. Deci, nu, de... Cum să mă exprim ca să... Poate că nu m-am exprimat bine. Este ca și cum acele rezerve tu le ai, pentru că ți le-ai creat singur. Sau, cum să mă exprim? Gândiți-vă că la 70 de ani o să mai avem energia asta pe care o avem acum, da? Iar noi ne facem acel stoc de pozi, de energie, să-l avem. Se poate și așa ceva. De unde știi? Păi am experimentat. Dar n-am ajuns eu la 70 de ani, da? Exact despre asta vorbeam. Ok, ok, vezi? Bine, nu, stai puțin. Ne facem anumite preconcepții dinainte. Stai puțin, asta am dat un exemplu 70 de ani, da? Dar eu pot pentru săptămâna următoare, pentru ziua următoare. Sigur. Și așa, am dat un exemplu, că se poate a la lung. Eu pot să până la 100 de ani, dar poate nu să trăiesc până la 100 de ani. Ei? Sau vorbim deseori de persoane care au... un destin, că până la coada cu zi tu, de fapt, Roberto, nu faci decât să lași destinul să-și urmeze cursul. Și tu nu faci decât să accepti, da? Uh-huh. Și să înțelegi de ce din... da, ce ai tu de... Hai să repet, el poate să facă asta. Poate el este detașat. Nu sunt doar un spectator al vieții mele, ci mă bucur de viața mea, mă implic în viața mea, o trăiesc. Tu nu mă înțelegi. Eu nu vreau ca cel care este partea cealaltă a ecranului să zic, uite, s-au întâlnit trei, să ne dea nouă sfaturi de viață, să ne spună cât de detașat este el și cum poate să aștepte lucrurile să se întâmple, pur și simplu. Când oamenii sunt... Este un mod al tău, trăim într-o perioadă Robert, atât da. De grea. Foarte grea. Eu ce spun? Deci, dar funcționează. Îți mulțumesc că am. Și în momentul ăla, chiar dacă problema este presantă, las-o. Las-o. Adică permite universului să poată să lucreze. Du-te la altă problemă, că n-ai o singură problemă, da? Dar poate aia este cea mai arzătoare. Cu cât ești mai ancorat acolo, cu atât tu o ții. Deci gândiți-vă și altfel. Ai persoane care au examene, da? Vai, au o teamă, o frică. Așa sunt încleștate, dacă îl iau, dacă nu îl iau. Aproape că nici nu mai pot să învețe, nici nu-și dau seama dacă mai memorează sau nu. Avem da? Un telefon, scuză-mă. Alo? Bună seara! Bună seara! Aș dori să adresez și o întrebare. Sigur. Ambilor maestri din emisiunea dumneavoastră. Da, da, spuneți. Dacă fiecare dintre ei se consideră o persoană împlinită, mă refer la domnul, dacă este tată, soț, fiu și un foarte bun profesionist, manager de care depind zeci de oameni ca să poată să-și primească salariile, și inclusiv doamna, dacă este o foarte bună mamă, soție, fică și o foarte bună profesionistă. Nu poți să dai sfaturi atâta timp cât tu nu ești împlinită și realizată pe toate aceste planuri ale vieții. Este foarte ușor să te detașezi, în primul rând, de fiecare responsabilitate de atât de aceste planuri și foarte bun să transmiți aceste informații atâta timp cât tu nu ești un împlinit, împlinit.
principal în toată matricea informațională energetică pe care trebuie să ți-o îndeplinești în acest plan. Altfel, induce prin eroare foarte multe persoane care vă ascultă. Mulțumim, mulțumim pentru întrebare. Începem cu Roberto. Spune. Ce înseamnă a fi împlinit spiritual? Mai sunteți pe fir? Nu. Eu nu pot fi decât cel ce sunt. Experimentez propria mea cale, experimentez propria mea viață în felul în care o experimentez. Este normal ca fiecare să avem puncte de vedere diferite, pentru că aici pe pământ fiecare privim lucrurile prin prisma experienței noastre personale. Fiecare vedem lucrurile din unghiul nostru. Fiecare privim lumea printr-o sticlă colorată. Ți-am spus că asta va fi, aceasta va fi una dintre întrebări. Este normal. Și era normal, normal să se întâmple așa. Eu nu spun că experiența mea este bună sau rea. Spun doar că din punctul meu de vedere, în propria mea viață, că poți să faci ce vrei cu viața minunat. Ta. Sigur că da. Dar când de viața ta depind și alții, atunci e mult mai greu. Nu poți să fii atât de detașat pentru că te trage viața, n-ai cum. Tu poți să fii detașat, dar atunci când ai responsabilitatea pe umerii tăi. Când... Eu nu știu cum funcționează la alții, nu știu ce se întâmplă la alții. Știu doar ce se întâmplă la mine și știu doar că sunt anumite persoane, de exemplu, cu care am lucrat pe vindecare reconectivă și care îmi spun, uite, eu înainte eram foarte agitat, așa. Acum sunt foarte calm și liniștit și pot să rezolv lucrurile altfel și mult mai bine. De ce se întâmplă asta? Habar nu am. Așa cum spunea și... Dar se știe în momentul când ești calm, vezi altfel lucrurile și când ești agitat... Atunci poți să fii... Da, sigur că da, poți să judeci altfel lucrurile. Eu ți-am spus, scuză-mă, dacă tu acum erai în situația unui bărbat cu 4 copii, cu rate la bancă și dat afară din serviciu. Spune-mi, ce făceam cum în acel ai fi moment? Reușit, da, în acel moment? Nu știu. Okay, nu bun. Știu. Dar trebuie să știi. Nu am fost în acea situație. Nu ai fost. Nu ți-ai știu. Că noi dăm sfaturi de viață din punctul nostru de vedere. E foarte am greu să spui. Că... Scuzați-mă, vă rog, eu nu am dat niciun sfat și nu dau sfatul nimănui. Îmi spun părerea dacă sunt întrebată. Așa că rugăm pe telespectatoarea noastră, care era și un pic iritată, și nu cred că ar avea de ce să fie, oricum probabil este o persoană stresată. Noi nu dăm modele de viață. Într-adevăr, a fost o discuție și mi-am exprimat exact ce punturile se noastre de vedere. Nu, asta este chiar Elena, o modalitate. E o perioadă foarte grea. Este în care grea. Toți suntem stresați, mai mult sau mai puțin. Da. Trebuie să recunoști, nu ești tu Olga. Așa relaxat Olga, de dimineața până seara, că n-ai Da. Ele sunt un model de echilibru și de relaxare. Pentru că i-a dat Dumnezeu norocul ăsta. Eu nu sunt așa. Toată lumea are norocul lui. Eu așa sunt, de ce sunt așa, nu știu. Ăsta mi-e felul. Ți-a spus ea să te vezi cu 4 copii, cu o casă în rate și dat afară din serviciu. Să vezi, mai poți să stai tu să zici asta e, aștept să vedem ce o să acord, se întâmple. Dar am auzit destule modele de oameni care spun că numai Dumnezeu i-a ajutat și credința i-a ajutat. Eu au fost în situații și financiare, și da, dar au avut acea credință și s-a făcut acea conexiune. Asta e adevărat. Da? Și așa asta au reușit, așa au răzbit. Încă așa am și trecut să... eu prin exact, situații mai exact, grele. Exact. În momentul ăla mi-am spus, habar nu am cum să trec de această situație. Nu știu ce trebuie să fac aici. Las lucrurile la latitudinea lui Dumnezeu, a Universului, să le rezolve cum știe mai bine, că habar nu am. Ok. Și a funcționat, cel puțin la mine a funcționat. La mine nu, n-am fost de acord cu această problemă. Eu am știut, am nevoie, cer, am mulțumit că deja am și așa s-au mișcat lucrurile la mine. Deci, noi n-am făcut decât să vă împărtășim, da? Iar la întrebarea telespectatoarei referitor la împlinire, n-am prea înțeles la ce s-a referit. Normal că avem părinți, normal că avem copii, am greutăți. Doamna mea, dacă vă interesează viața personală, am copil mare și am trecut prin multe greutăți cu el. Nu cred că avea cu tine în mod special ceva, ci general, pur și simplu vorbea în general. Deci avem o viață normală, nu ne considerăm. Și eu zic că nimeni nu este împlinit
cum la starea aia de împlinire. Nici nu avem cum. Eu cred că sau probabil a vrut să ne întrebe. O clipă, a vrut să ne întrebe, da, dacă în calitatea noastră de bioterapeuți, da, dacă avem nu suntem deasupra lumii, exact, deasupra oamenilor, dacă, da, suntem normali. Categorii. Exact, dacă categorii. La suntem normali și avem aceleași perfect și sigur. Nu. Bineînțeles că aceleași probleme le are toată lumea. Eu, de exemplu, nu pot să stau și să aștept divinitatea să mă ajute. Ba, bineînțeles că mă rog, am încredere, dar sunt cea care acționez. Asta e felul meu. Păi, așa la sunt fel eu am construită. Fost și eu ce am spus adineaori, nu da? Nu pot să aștept. Categoric. Da? Categoric. Și nu pot să las lucrurile în voia sorții. Sigur. Ele până la urmă tot în voia sorții sunt. Dar undeva, cel puțin, am impresia că și eu am contribuit. Înțelegi? Da, eu cred că chiar contribuim, pentru că dorința este foarte mare. Nu le las așa, da? nu mă trag deoparte și zic ce-o fi, o fi. Olga, probabil că Roberto nu a avut, n-a experimentat ce înseamnă... Nu, el are noroc. Afară poate de noroc, că menirea lui pe pământ este cu totul alta. Nu, probleme el trebuie presante. Să dea încredere. Da, nu, probleme presante. Să... Da, da. Adică problema este mâine. Sau în 3 ore, ce faci în 3 ore? Da, nu pot să stau să aștept. Nu pot să aștept nici 5 minute. Dar cu zi înainte... Eu acționez imediat. Dar cu zi înainte pot să cer ca mâine, da, să fie mă așa gândesc cum... în fiecare moment al zilei. Să știi atunci când am o problemă. Nu cred că există un moment al zilei în care să nu mă gândesc la problema respectivă. Iar problema să aceasta nu cer cu... ajutor. Da. Cu imaginația, adică că de fapt noi ne imaginăm, de fapt nu ne imaginăm. Avem aceeași componentă cu divinitatea de a crea. Deci noi suntem creatori, dar nu ne dăm seama, da? Aici este, sau co-creatori, mai bine spus, da? Pentru că și aici cred că foarte mulți telespectatori se regăsesc în ceea ce spun eu. De câte ori nu au visat cu ochii deschiși, așa, lăsând mintea, da, că și-ar dori ceva. Toți și, visăm cu ochii așa, deschiși. Da, ceea ce și-au imaginat, pentru că sunt tot niște dorințe din interior, chiar s-a materializat. Nu știu dacă a doua zi, dacă într-un an, peste 5, da? Dar ceea ce au creat. Și tot de aici subliniez, noi suntem vinovații de ceea ce ni se întâmplă. Pesimiștii văd partea goală a paharului, da? Și au un scenariu macabru care chiar se va realiza, dacă nu mâine, cândva, undeva acolo a fost scris. Fie că a fost la 10 ani, da? Și se poate la 30 și așa mai departe. Dar asta este bine. Să ne bucurăm, să încercăm să gândim, cum să spun, creativ și pozitiv. Asta înseamnă gândire pozitivă și creativitate după bine. Că iarăși se bate moneda cu a gândi pozitiv. Ce o însemna a gândi pozitiv? Nu, păi deja a devenit enervant. Enervant, da. Gândește da. Pozitiv. Păi gândesc pozitiv, da? Uite, viața nu mă lasă. Deci pozitivul meu, da, poate fi negativul tău și invers. Depinde de punctul de vedere din care privim lucrurile. E adevărat. Așa este. Uite, din punctul nostru de vedere, acum am ajuns la finalul emisiunii, a fost o emisiune, din punctul meu de vedere, foarte și interesantă. Pentru mine a fost minunat. Foarte interesantă. Mulțumim telespectatorilor care au avut răbdarea să stea până la final cu noi. Sper că v-am ajutat cu părerile noastre. Mulțumim Elenei. Mulțumim și lui Roberto, sper să vă vedem invitație. Și într-o emisiune viitoare. Și vă îmbrățișez cu drag și vă iubesc indiferent de punctul vostru de vedere sau al meu de vedere. O seară bună, sănătate, ne vedem vinerea viitoare.